ne bombardează RAW alert cu grindină de mari dimensiuni, vijelie. Vai, deci măgărușul ăsta e total. Și calul inspectează Transalpul. Uite-te, uite-te, uite-te. Vă rog să nu îmi călăriți apa mea. Mulțumesc. De înțelegere. Dacă vă rog frumos, puteți să păstrați o distanță mai mare față de calul meu. Așa, respectul între cai, dacă se poate. Am făcut plinul la Dubiță, ne-a golit buzunarul, că am rezervor de 90 de litri. Eu, de fapt, de ce am vrut să vin în Padiș acum? Ca să fac bucata aia de 7-8 km off-road din Padiș pe la Icepo Nord, Oda Pili, să mă duc cu motorul. Au fost jandarmii în vizită, totul ok. Au zis să avem grijă la cai că mânc antenele la mașină. Neața, aici dubițarii motocicliști. De la Lucifer videografă, Robert Și Asmina. și bine v-am regăsit atât într-un nou episod cât și într-o nouă tură. De data asta, formulă completă. Da, în sfârșit. Plecăm Dubiță, remorcă și Transalp. Astăzi, final de luna iunie, deja 27. Cred. Ora 8:30. Suntem în parcare la Lidl, în Arad, la noi acasă. Am făcut cumpărăturile, am umplut frigiderul, iar acum urmează să umplem Dubița. La motor am făcut ieri plinul. Vedeți Transalpul cu husă pentru că am împachetat aseară și am vrut să fac eu o probă să văd cum stă husa pe motor în momentul în care vreau să-l parchez undeva. Acum, bineînțeles că voi da jos husa. Aici vine ceva, se apropie nebunia. Așa că, hai să mergem. Facem plinul și am plecat. Nici nu v-am zis unde plecăm. O să fie o tură prin țară, prin România. Nu știm exact câte zile, preconizăm undeva între o săptămână și două. Scopul acestei mici excursii, ture, aventuri, ce-o fi ea, este să testăm trio-ul. Dubiță, remorcă, Transalp. Dacă totul e în regulă în tura asta, plecăm mai departe. Vedem, în funcție de cum se comportă tot sistemul și așa, ori plecăm formula trio, ori plecăm doar cu Dubița, ori plecăm până într-un punct cu motorul și după aia altfel, vedem. E destul de complicat, de-aia trebuie să facem teste. Acum ne bucurăm de tura asta. Haideți! Ziua de azi, aproximativ 180-200 de kilometri, mergem spre Apuseni. În Arad ieri a fost record de căldură, 41 de grade. Deci astăzi am făcut o plimbare pe jos la ora 6 și erau 27 sau 28 de grade deja la ora 6 dimineața. Așa că vrem să mergem puțin în zona aia de Munții Apuseni, să prindem 20-25 de grade și 3-4-5 grade noaptea. Deci, oameni buni, avem 6 km de când am ieșit din Arad. Am făcut plinul la Dubiță, ne-a golit buzunarul, că am rezervor de 90 de litri. Și am zis, hai să dăm drumul la filmare. Deci, incredibil, au arătat pe Austria, Slovenia, zonele alea, a fost o grindină ieri. Era grindina cu diametru de 4 cm. Și cel mai probabil valul ăla vine și spre noi acum. Mai avem o localitate de mers, aproximativ 7-8 km, după care facem dreapta. Dacă vă uitați în față, toată nebunia vine din stânga. Deci noi acolo o să mergem, în zona aia unde sperăm să fie mai bine. Și să evadăm. Deja am anunțat pe vecinii din Arad de la bloc să se pregătească că în 20-30 de minute o fi la Arad. Fulger încolo de numai. Cu remorca e fain, aproape că nici nu o simt, oricum eu mă duc foarte, foarte lejer. Dar uitați-vă la pomi, vă rog, cum suflă vântul. Deci avem 30 de kilometri de când am plecat de acasă și nu am scăpat. Ne bombardează RAW alert cu grindină de mari dimensiuni, vijelie, așa mai departe. Încă tot în stânga noastră noi încercăm să scăpăm prin dreapta. Na, așa un început de tură nu-i rău. În spate, săracul Transalp, tot e murdărit.
Uitați-l, mă, cum stă acolo. El își imaginează acum că îl plouă în Maldive pe undeva. Noi, bai, sincer, după cele 41 de grade de ieri, acum să avem 18,5. E o binecuvântare, cum ar spune domnul Rubenel, adică prietenul nostru fotograf, care e mai în domeniu cu termenii ăștia. Oare să luăm această ploaie ca și botezul pentru Transalp, că e prima ieșire în formulă completă cu el pe remorcă? Dăm de băut, cum ar veni. Fraților, plouă de rupe. Tot pe curbă de ploaie venim, cum s-ar spune. Mai avem 9 km și trebuie să facem din nou dreapta. Că drumul făcea stânga, făcea dreapta. Făcea stânga, făcea dreapta. Și acum chiar suntem, cum ar veni, în stânga și am intrat în ploaie. Uite, torențială, îmi pare rău de motor că-l plouă. Da. Noi tot timpul ținem numai sub pusă și când plouă nu ieșim și din alea. Dar acum primește o spălare. Dar nu e problemă, că imediat facem dreapta și se va usca din nou. Cred că a 6-a oară pe ziua de azi, că intram în ploaie, ieșeam din ploaie. Intram în ploaie, ieșeam din ploaie. Și tot așa facem. Să ne ierți, puiule. Ideea e că venim pe drumuri din astea mai mici. Am preferat să vin pe bucata aia de Ineu, Beliu, să mergem până aproape de Tinca și să facem dreapta, Beiuș, luăm spre Pietroasa. Mai avem pe astăzi 90 de kilometri, o oră jumate. Și am intrat în județul Bihor. Da, și unii cu duba, uite că se grăbesc și pe ploaie. Vai de el. Ce-i dă? Da, asta da ploaie. Vă anunțăm când ieșim din ploaie. Am ajuns la Beiuș, 135 de km din Arad și suntem pe centura ocolitoare a Beiușului. Asta nu l-am mai prins, e ceva lucrare destul de nouă. Și așa frumos se vedeau încolo munții, doar că destul de înnorat, să zic, și de la ploaie se pierde vizibilitatea. Că mergem, fraților, tot în ploaie. Nu mă așteptam ca astăzi să fim 3 sferi de zi în ploaie. Asta este. Încă e dimineață, este doar ora 10:48, deci mai are timp să-și revină. Dar nu așa ne-am imaginat ziua că o să înceapă. Dar eu am curaj să zic că nu mă plâng, că am vrut să fug de căldură. Vezi ceea ce îți dorești, că se întâmplă, vezi? Un pic de răcoare, un pic de răcoare, uite, 18 grade, plouă de rupe. Numai ce am trecut de localitatea Pietroasa, adică ne aflăm deja pe vale spre Padiș, ne mai dă 22 de kilometri până am bifat eu așa Padișul, pur și simplu, nu am dat o locație anume. Și bineînțeles plouă în continuare, în continuu, destul de tare. Și astea un pic o să ne cam dea planurile peste cap, că eu de fapt de ce am vrut să vin în Padiș acum? Ca să fac bucata aia de 7-8 km off-road din Padiș pe la Icepo Nord, Oda Pili, să mă duc cu motorul și să văd ce am ratat, că nu m-am băgat cu dubița tura trecută pe acolo. Și zic, bă, vin că după perioada asta acum de călduri, de caniculă, de tot, îți dai seama că o fi fain drumul. Uite că plouă de azi dimineață în continuu. Acolo se formează niște belți și noroaie de aia nu se recomandă traseul ăla de făcut în mod normal. Na, și acum să vedem ce locație găsim, cum o fi, dacă nu stăm la relaxare vreo 2 zile pe aici și încercăm după aia, că oricum eu mai am ceva de filmat, o să trebuiască să filmăm pentru o nouă colaborare. Am primit niște lavaliere de la cei de la Fine și o să trebuiască să fac un review la ele, mai bine o să le fac aici acum în natură, trebuie să le editez, deci da, pe când vedeți voi clipul ăsta, în teorie acel clip cu lavalierele deja o să fie online. Am ajuns la intersecția cu
Padiș-Glăvoi. Aici în jos se termină asfaltul, începe partea neasfaltată. Ne arată Glăvoi 2,5. Îs și ceva peșteri, Ghețaru, încolo poți să ajungi. A fost urcare destul de dură până aici. Problema e că nu avem semnal absolut deloc, nici pe Digi, nici pe Orange. Cu vreo 3 curbe mai jos am avut un pic pe Digi și Yasmin foarte puțin pe Orange. Planul nostru e să mai mergem în față, până unde se termină asfaltul, să vedem dacă găsim semnal și un loc unde să putem sta. Dacă nu, revenim și eventual încercăm să mergem un pic în jos, dar din câte am înțeles în jos doar se pierde semnalul și nu este. Da, vedem. Hai, mașină, că plouă. Plouă, hai. Suntem chiar sus în Padiș, aici a revenit semnalul și am văzut pe aici, pe partea stânga noastră, o plăcintărie, ceva din asta, sperăm că putem mânca ceva. Bineînțeles că plouă și în zona asta văd că este semnal, deci locație găsim unde să stăm. Hai că am revenit repede. Nema plăcinte. Da, este ceva de mâncare, ceva virșli și pește și așa, dar aia sincer nu vrem acum, că noi avem mâncare la noi. Eu am luat ceva mici de la Lidl. Da, mâncare avem, mai zis așa de poftă o plăcintă. Ideea e că am mai vorbit aici cu un domn și ne-am explicat că vrem să stăm cu dubița, auzi că e super ok, nu are nimeni treabă. Și că mâine vreau să mă duc cu motorul să văd drumul și au zis, vezi că e foarte rău. Zic, dar am fost în 2020. Și au zis, da, dar din 2020 acum e mult mai rău decât atunci. Nu, așa că mâine vedem dacă ne duce pe drumurile astea pe aici. Da, după 1 kilometru, unde am ajuns? Aici asfalt. Am acolo ajuns în vârf. O dubiță de Germania și de aici începe nebunia. De aici, neoficial, vreo 7 km de bolânzală. A vedem, mâine, dacă e vreme bună, ne aventurăm cu motorul. Și cred că o să stăm, uite, aici. Nu urcăm, că încolo sigur nu-i voie, oricum nu pot să urc cu duba, dar chiar aici asta. Oricum am văzut mai înainte mașina de jandarm, deci în caz de nu-i voie sau ceva, o să vină, o să ne avertizeze, o să ne atenționeze. Dar eu, din câte știu, aici unde e drumul principal, nu are nimeni treabă dacă stai. Norisor spart, vremea e bună, 7 și 18 grade, un pic răcoare în tricou. Prinderile mele chiar au ținut, astea îs 2 de bază jos la ax, ăsta îi light, doar așa de siguranță și ăsta la fel, e doar așa de siguranță, ăsta nu-i cel de bază, astea 2 de bază. Aici axul în față, axul în spate și aici i-am mai dat eu o prindere complementară. Am uitat să vă zic dimineața când am alimentat. Noi am fost plecați în tura aia prin țară, am făcut 1350 de kilometri, dar am mai umblat un pic prin județ și ideea e că tot timpul când am alimentat peste și am lăsat kilometri să meargă. Și la 1500 de kilometri făcuți, mi-a ieșit consum 7,4. Sunt curios acum cu remorcă dacă depășește 8,5 și eu zic că mai mult de 1 litru n-ar trebui să fie în plus. Oare cum e așa? Cred că suntem cu capul în jos, cred că nu e bine. Ne-am instalat. Ce bine e în pat aici la 20 de grade și 16 afară. N-am găsit plăcinte, dar mâncăm salami. Am luat din Lidl 2 la 5 lei. Avem ceva cornulețe. Stăm un pic, mâncăm, după care ne apucăm de filmat. M-am zis că o să facem un review la lavalierele astea de la Fine modelul M9. Sunt lavaliere de buget, costă în jur de 315 lei, le găsiți pe AliExpress, cu vreo 20 de lei transportul în România. Imediat ne apucăm de filmat și voi deja între timp când vedeți acest video, clipul cu lavalierele deja îi postat. Uite cine afară, ce fain e să te uiți la el așa din mașină. Acolo, după cum spuneam, mai îs niște nemți. Rămâne să ne auzim că încă e devreme, de-abia ora 12:30, deci astăzi o să fie activitate. Să pune Yasmina să-și facă o cafea cu aparatul de la Autin și ce avem noi afară pe ușă. Căluț.
Musafiri. Ia și măgar. Uite ce fain-is. Ceau, mă. Veniți la o cafea și voi? Hai că fac. Cum ar zice Iasmina când urcăm la șirea. Ce faci? Ce faci? Ce faci, mă, fainule? Aici avem vreo 5-3 de cai obosiți. Și aici în față nu i-am numărat. Dar îs cam jumate. Mamă, un pic ești prea aproape de mine. Un pic ești prea aproape pentru gustul meu. Sperie. Nu-l speriu, mai aia îmi trebuie să-l și speriu. Mulțumim de vizită, dar ești foarte mare. Bă, se freacă de mașină. Mulțumim de vizită, dar am preferat dacă ați face un pas mai încolo, domnul, vă rog, domnul Cal. Vai, deci măgărușul ăsta e total. Și Calul inspectează Transalpul. Uite-te, uite-te, uite-te. Vă rog să nu îmi călăriți apa mea. Mulțumesc. De înțelegere. V-aș ruga să păstrăm o minimă distanță față de unul față de altul, sau cum să vă zic, am emoții. Dacă vă rog frumos, puteți să păstrați o distanță mai mare față de calul meu. Așa, respectul între cai, dacă se poate. Mulțumesc. Hai frumoșilor, mergeți mai încolo. Mergeți la păscut, că aveți aici la loc. Ai, ai, ai. Cât vreți voi. Hai că vi-s foarte frumoși. Nici bine nu am terminat să scot și eu panoul solar să mă încarc EcoFlow, scăunuțele, măsuța, chestii trestii. Iară picură. Iar începe să plouă. Da. Hai că ne descurcăm. Bună! Putem rămâne peste noapte, nu? Da, liniștit. Stăm în mașină, nu facem foc, nu nimic. Liniștit. Ai grijă la cai că mai mușcă în antenii la mașină și din aripi. Ori fost deja până la noi, ori făcut toată vizita, tot rondul, ori listă, ori ăsta, s-or dus. Dacă ai ceva aparat de ultrasunete sau ceva folosit, e ăsta de avem numai ceva fluier și am fluierat în el și ori plecat. Au fost jandarmii în vizită, totul ok. Au zis mă să avem grijă la cai că mâncă antenele la mașină. Și au zis că dacă avem fluier sau electroșoc, au zis că dacă faci un pic din el, să sperie. No. Am întrebat frumos dacă putem rămâne peste noapte, au zis stai liniștit că e tot în regulă. No. Ca fapt divers, în capăt aici la Padiș, unde se termină asfaltul și începe bolânzala de off-road, puteți veni, puteți campa, oficial, jandarmii au dat undă verde. Bineînțeles, să fiți oameni, să fiți civilizați, să nu faceți foc în loc nepermis, eventual într-o vatră deja gata făcută și așa mai departe. S-a lăsat seara încet, încet. Ora 9, 15 grade. Am reușit să filmăm pentru Fine, pentru cei cu lavaliera. Am reușit să editez clipul și acum se încarcă. 2 giga, 14 minute, 2 ore jumate. Avem semnal, dar nu avem trafic. E ok, măcar avem un pic. Da, să butonăm Facebook și din asta e ok. Transalpul tot dezbrăcat aici afară. Vântul încă bate, dar nu așa nebunește cum o bătut azi după masă. Vreau să vă arăt încolo unde a pus soarele. Uitați ce atmosferă. Tot e negru. Aici lângă noi au rămas cei cu dubița aia albă. Au mai venit încă o familie. În jurul nostru numai dealuri, nori și atmosferă faină. Urmează să ne băgăm la somn, foarte scurt timp, dar încheiem video aici, prima zi, 27 iunie. Și mâine ne plimbăm cu Transalpul. Mâine o să-l dăm jos de pe remorcă, mergem să testăm drumul ăsta neasfaltat. Probabil mergem până la Glăvoi să căutăm plăcinte. Venim înapoi, îl încărcăm, mai tragem o noapte și duminică plecăm. Nu știm unde, probabil înspre nordul țării undeva. Dacă aveți sugestii, puteți să ne lăsați, o să încerc să încarc cât de repede pot video, deci până duminică pe când plecăm noi de aici. Sper să fie deja încărcat acest clip și să vedeți. Mulțumim că ne-ați urmărit. Like, comment, subscribe
Cumpărați-mi o cafea pentru călătorile viitoare Și prezente. și prezente, exact. E frig, mergem înăuntru că trece vântul prin bluziță. Noapte bună, ceau! Ciao, ciao!